Am spune că a venit să cinstim pe înaintaș fratele Ioan Marini din Sășiori. Deși corect să spunem că ei ne fac cinste nouă și noi suntem cinstiți autorizându-ne de lucrarea lor deosebită și de numele lor. Când spunem Ioan Marini, spunem un om care, după ce s-a întâlnit cu Dumnezeu, l-a putut mărturisi cu atâta putere, încât s-a spus pe vremea aceea că nu există un alt predicator ca Ioan Marini. El cutremura pe toți pe care îi atingea cu glasul lui și vorbea nu numai în adunări sau în biserici, vorbea și în gară. Și oamenii uitau să plece la tren. Când a fost închis în anii 41-42, în vremea regimului Antonescu, prin cuvântul lui de foc, i-a întors pe pușcăriaș. Și era și o școală de corecție acolo. Toți și-au schimbat viața ascultând cuvântul lui. Și când a terminat termenul de închisoare și trebuia să fie lăsat acasă, acel tânăr intelectual, slăbuț, strălucit cu mintea lui, i-a cerut directorul închisorii să-l mai lase, că mai are treabă acolo. Sigur că n-a putut să-l lase, că legea era lege. I-a cerut ca să-l mai lase să își termine lucrarea pe care o începuse. Asta face cuvântul lui Hristos. Hristos ne dă lucruri care sunt cu adevărat scumpe și importante pentru noi, nu lumea le dă. În Evanghelia de astăzi am văzut pe Zacheu, care era important în branșa lui. Era mai mare de vamișilor, om bogat. Se ținea puțin la distanță de concetățenii lui din Ierihon. Nu se amesteca cu ei și ei nu s-ar fi amestecat cu el. Era pe de o parte bogat, avea tot ce trebuie, dar era vorbit de rău pentru că era vameș. Ei, omul acesta arată încă o dată că lumea nu ne ajunge nouă oamenilor, noi avem nevoie de altceva. El dorea să-L vadă pe Iisus. La Iisus nu se putea ajunge ușor. Am văzut în duminica trecută vindecarea orbului Bartimeu, tot în Ierihon. Orbul încerca să se facă auzit, striga de la marginea drumului: Iisuse, Fiul lui David, miluiește-mă! Dar avea impresia că n-ar putea ajunge la Iisus, numai când Iisus l-a strigat, l-a chemat, a putut ajunge în fața lui Iisus, la fel și Zacheu. Dorea să-L vadă pe Iisus, dar nici nu îndrăznea să se apropie. Era un vameș, și mai mare vameșilor, și când spuneai vameș în Iudeea de atunci, spuneai păcătos. În Evanghelie de multe ori apar împreună vameșii și păcătoșii. Că așa era meseria de vameș. Era împreunată cu multe nedreptăți. Și nu știm, poate erau și vameși corecți, dar cei mai mulți erau niște asupritori, niște opresori și urâți pentru aceasta și considerați păcătoși. Zacheu dorea să-L vadă pe Iisus. Nu era o simplă curiozitate, era mult mai mult decât atât. Zacheu, omul acesta bogat și, cum spuneam, important în branșa lui,
avea nevoie de altceva. Și cred că fiecare om care nu l-a cunoscut pe Dumnezeu, oricât de realizat ar fi în ce privește viața lui pământească, dacă se gândește bine, își dă seama că nu-i ajunge, are nevoie de altceva. Se vede că Zacheu frământa acest gând mai de multă vreme și Evanghelia spune scurt, dorea să-L vadă pe Iisus cine este. Auzise despre El, desigur. Iisus de ani de zile propovăduia pe diferitele plaiuri ale țării de atunci, a iudeilor. Să-L vezi pe Iisus cine este El într-adevăr. Nu cine spune oarecine că este Iisus, nu cine spune media de pildă, știu eu, ziarele sau radioul, nu cine spun oamenii care nu-L cunosc pe Iisus. Mare lucru este să-L vezi pe Iisus față către față. Câte se spun și astăzi despre Iisus? Diavolul îi strânește pe oameni să scornească tot felul de neadevăruri sau de hule la adresa Mântuitorului. Dar ce mare lucru este când din inima ta își face loc acest dor de a-L cunoaște pe Iisus în realitate printr-o întâlnire cu El. Asta dorea Zacheu. De aceea, pentru că era mic de statură, pentru că nu îndrăznea să se amestece în mulțime, a fugit înainte și s-a suit într-un sicomor, căci pe acolo avea să treacă Mântuitorul. Un sicomor. Cuvântul acesta este un cuvânt compus. Poate ați auzit în unele traduceri un tut. În alte traduceri ați auzit un smochin. Ce era, tut sau smochin? De fapt, e vorba de un tudosmochin, de un hibrid, care există în Erion până astăzi. În limba greacă este sicomoreia, smochinotud. Asta s-ar traduce exact. Deci un hibrid și sunt destui sicomori în zona aceea. Da, dacă vizitezi Erivonul, poți vedea în grădina Bisericii Ortodoxe grecești de acolo chiar trunchiul foarte, foarte gros al unui sicomor uscat acum, bătrân, tot nu știm cât de bătrân. Dar, în orice caz, acolo, în acel sicomor s-a urcat Zacheu ca să-L vadă pe Iisus. Și Iisus a știut despre Zacheu. Deci Evanghelia ne lasă să înțelegem că Iisus a cunoscut inima lui Zacheu. De aceea, parcă ignorând mulțimea din jur, vă dați seama, erau oameni de toate felurile acolo. Erau și cărturari, erau și farisei, erau oameni bogați, erau oameni simpli, erau grămadă acolo. Căuta să-L vadă pe Iisus, dar Iisus se strigă pe Zacheu. Zacheu, dă-te jos, căci astăzi trebuie să rămân în casa ta. Și-L trebuie. Titorul simte că numai la Zacheu trebuie să se oprească acolo în Erivon. Și Sfânta Evanghelie ne spune că s-a făcut o anumită zarbă în jur, că oamenii cârteau și începeau să vorbească unii despre Iisus. Ei, și ăsta se duce la cine se duce? La un păcătos să găzduiască. Dar Mântuitorul n-a luat în seamă nimic și a mers într-adevăr în casa lui Zacheu
desigur, urmat și de ucenicii săi. Era loc destul în casa Marelui Zacheu pentru ei toți. Dar Evanghelia ne spune așa de scurt și așa de grăitor ce se întâmplă în casa lui Zacheu. Pe de o parte, oamenii din pe stradă cârteau și murmurau și apare acolo un adversativ. Însă Zacheu, spre deosebire de ei, Zacheu, stând în fața lui Iisus, i-a zis, vedeți, ne imaginăm pe Zacheu stând față în față cu Iisus. Zacheu care era mic de statură. Tradiția ne spune că Mântuitorul era înalt de statură. Mai multe descrieri vechi spun că Iisus era înalt de statură. Ne imaginăm cum stătea Zacheu mic privind în sus la Iisus și Zacheu spune, Doamne, iată jumătate din avuția mea o dau săracilor. Și dacă am nedreptățit pe cineva cu ceva întort, împătrit, dați seama, Zacheu în fața lui Iisus și-a văzut păcatele. Și avea două păcate mari care stăpâneau. Lăcomia după avuție, de asta spune, Doamne, dau jumătate din avuție săracilor. Și a doua, nedreptățile pe care le făcuse în lăcomia lui, făcuse multe nedreptăți. Cum făceau de obicei vameșii, profitând de puterea pe care le dea autoritatea lor, funcția lor, profitând de faptul că oamenii nu puteau să se apere, nu știau carte, și luau taxe și impozite mult peste lege. Avem dovezi că uneori luau și de 4 ori mai mult decât trebuia să ia. Și păcatul acesta care a îndreptățit pe oameni. Zacheu, de fapt, s-a rupt deodată de amândouă păcate. Jumătate de avere a dat-o, jumătate a reținut-o ca să plătească cu ea daunele pe care le făcuse multora. Asta e adevărata pocăință. Când te întâlnești cu Hristos, îți vezi păcatele. Dacă nu-ți vezi păcatele, înseamnă că te întâlnești cu Iisus. Sunt oameni mulți care cheamă azi la pocăință. Spun că pocăința e să vă lăsați de ortodoxie și să te faci altceva. Asta nu e pocăință. Pocăința înseamnă să lași păcatele. Asta a făcut Zacheu. În fața lui Iisus și-a văzut păcatul. Dacă nu-ți vezi păcatul și crezi că devii ucenic al lui Iisus, rămânând cel care ai fost, înseamnă că întâlnirea ta cu Iisus nu s-a realizat în sensul adevărat al cuvântului. Zacheu s-a născut atunci din nou. A murit Zacheu și s-a născut un om care va fi ucenicul lui Hristos până la moarte. Tradiția ne spune că Zacheu după aceea a ajuns un mare creștin, ucenic al Mântuitorului, a ajuns episcop în Cezarea Palestinei și a murit martir. Deci a dat numai averea și a dat și viața pentru Hristos. Zacheu nu știa să predice. N-avea școală să fie în stare să mărturisească cumva Scriptura sau Evanghelia. Zacheu nu stă să spună cuvinte. Zacheu face fapt. El predică prin faptele lui. Tradiția ne spune că el a început îndată să-și împartă averea. Căuta în dreapta și în stânga, știa el destui săraci. Și este o legendă frumoasă care spune că cineva din apropiații lui Zacheu a fost contrariat de ce face Zacheu. Și și-a dat seama, s-a întâmplat ceva cu el. Și l-a întrebat. Și Zacheu, când ai stat în fața lui Iisus,
El mereu spunea cum a stat în fața lui Iisus, după ce i-a mărturisit acea treia. Ce ai văzut în ochii lui Iisus? Și Zacheu răspunde, l-am văzut pe Zacheu așa cum trebuia să fie. L-a văzut pe Zacheu cel păcătos, care trebuia să se rupă de păcat, s-a văzut așa cum este, dar n-a fost destul. L-a văzut pe Zacheu cel nou, așa cum trebuia să fie. Și asta l-a făcut ca să se nască cu adevărat din nou prin întâlnirea cu Iisus. Și el a mărturisit această naștere din nou prin fapte. Zacheu a fost un mare predicator prin fapte. Și asta ne spune Evanghelia și aceasta ne spune tradiția despre Zacheu. Nu spunea el și-a dat toată averea. El a dovedit prin fapte că păcatele care stăpâneau au fost vindecate. Zacheu, care până atunci, zeci de ani, lăcomise după bogăție tot mai multă, deodată se despart de bogăție. Zacheu, care era în stare să facă orice nedreptate ca să-și adune bogății, se leapă de nedreptate și repară nedreptatea după cea mai aspră poruncă a legii. Cea mai aspră poruncă a legii lui Moise poruncea ca, dacă ai îndreptățit cineva, să întorci împătrit. Și l-a întors împătrit. Iubiți frați, nu zadar s-a scris această Evanghelie și nu zadar noi o citim până astăzi și o ascultăm, pentru că ea este scrisă pentru noi. Eu cred că cu toții avem păcate care ne țin. Dar oare este în inima noastră un dor ca lui Zacheu? Dorul de a-L vedea pe Iisus așa cum este. Nu cum le-o spune unul și altul că este. Despre Iisus nu poți vorbi cum trebuie decât dacă te-ai întâlnit cu El. Nu din auzit. Un creștin este cu adevărat creștin când devine un martor. Adică un om care a trăit pe viu întâlnirea cu Hristos. Sfinții apostoli vorbesc mereu în calitate de martori. Ia citiți primele capitole din Faptele Apostolilor. Când ei istorisesc despre Hristos în definitive prilejuri, începând cu cincizecimea, Fapte 2 și continuând apoi, vite prejurări, spun, noi suntem martori ai tuturor acestor lucruri. Iar Sfântul Apostol Ioan și începe prima lui epistolă sobornicească cu aceste cuvinte, ceea ce am văzut cu ochii noștri, ceea ce am auzit cu urechile noastre, ceea ce mâinile noastre au pipăit, ceea ce am văzut și am auzit, aceea vă vestim despre cuvântul vieții. Nu poți vorbi despre Hristos dacă nu te-ai întâlnit cu El. Și nu te poți întâlni cu Hristos dacă inima ta ți-e învălmășită de gânduri și răutăți și păcate, încât nu apare niciodată dorul acesta de a-L vedea pe Iisus așa cum este. Nu cum o spune televizorul sau ziarul, nu cum o spune bârbitorul sau huritorul, ci să-L văd pe Iisus așa cum este. Și apare acest dor, faci ca Zacheu, cauți pe Iisus și căutându-L în afli. Mântuitorul spune, căutați și veți afla, cereți și vi se va da, bateți și vi se va deschide. Foarte important să fii în căutare. Noi oamenii
atâta înțelegem cât căutăm. Învățații evrei, care au prețuit și prețuiesc Scriptura foarte mult și au tâlcuit-o sute de ani de-a rândul, mii de ani, au ajuns să numere până și cuvintele și însemnele din Cartea Legii. Din primele cinci cărți din Biblie, asta se numește Cartea Legii, Tora. Și au ajuns la concluzia că în centrul centrului legii se află cuvântul a căuta. Și deci a tras concluzia că cel mai important pentru noi ca să putem primi Scriptura este să căutăm. Și sigur că au pus în legătură acest cuvânt cu acel alt cuvânt din profeția lui Amos, căutați-mă și veți fi vii. Îl căutăm noi pe Dumnezeu? Oamenii caută altceva. Chiar dacă vorbim de mântuire, o mântuire fără Dumnezeu este fără rost și fără înțeles. Dacă căutăm să ne mântuim, îl căutăm pe Hristos Mântuitorul și căutându-l îl aflăm. Și aflându-l, îl căutăm și mai mult. Pentru că odată ce am băut din apa pe care o dă Hristos, însetăm și mai mult după această apă și spunem, Doamne, dă-mi să beau ca samarineanca. Mântuitorul îi spune samarinencei, dacă ai fi știut tu harul Dumnezeu și cine este cel ce zice ție, dă-mi să beau, tu ai fi cerut de la el și el ți-ar fi dat apă vie. Dacă am ști noi harul Dumnezeu, dacă am ști noi ce mare lucru este ceea ce Hristos ne oferă, o, cum l-am căutat. Dar nu știm acest lucru. Și căutăm altceva. Dacă am ști cât de negrăit de mare este binele pe care Hristos vrea să ne-l facă, cât de mare dar este harul Lui, Duhul Lui, mântuirea Lui. Dacă mă înțelege ce vrea Hristos cu adevărat să facă cu noi și din noi, cum a făcut din Zacheu. Zacheu, după aceea, n-a mai dorit altceva. Numai pe Hristos l-a dorit și pentru El a trăit și pentru El a murit. Așa s-a întâmplat cu fratele Ioan Marin. Era un tânăr eminent. Când era la școala normală, era un copil. 18 ani, la 19 ani, termina școala. Învățător. Dar el citea, căuta pe Hristos. Căuta și citea, căuta cărți. Așa a ajuns să aibă și foaia de la Sibiu, Lumina Satelor, a Părintelui Iosif Tripa. Și acolo citind, Ioan Marini a înțeles că a primit răspunsul la dorul lui. Era un dor în inima lui. Oare câți tineri de vârsta lui, de vârsta aceasta, 18-19 ani, lucresc astfel de doruri? Și atunci a dorit să-l întâlnească cu Părintele Iosif. Și Dumnezeu a rânduit ca să-l întâlnească în suferință, la gioagiu, la tratament, când amândoi bolnavi. Și a fost o întâlnire fără despărțire. De atunci nu se mai despărți niciodată. În Duhul lor, în inima lor, a fost una mereu. Și în viață și în moarte. Și măcar că acest om a murit devreme, a murit făcând bine. Erau refugiați în Moldova din cauza foametelor, refugiați. Și între ei mântuia și tifosul. A luat un tifos de la ei și a murit la 39 de ani.
dar lasă o flacără pe care, iată, atâția frați în țară și în lume scoteți trimisuri mai departe. Am aici două cărțulii, am luat așa la întâmplare, cu cuvinte ale fratelui Ioan Marini. Când am vorbit despre pocăința lui Zacheu, ia să știți câteva cuvinte ale sale despre pocăință. Pocăința este singurul rod pe care îl putem da noi lui Dumnezeu. Pocăința adevărată pornește din cunoașterea și mărturisirea cu zdrobire de inimă și umilință, cu hotărârea despărțirii de păcat. Adevărata întoarcere la Dumnezeu pornește dintr-o adâncă cunoaștere a păcatului, care aduce o adevărată pocăință spre mântuire. Cum spuneam, dacă îl vezi cu adevărat, dacă te mirești pe Hristos, îl vezi păcatul. În oglinda luminii și în lumina lui Hristos, vezi cât ești de păcătos. Și vezi la ce lumină și la ce desăvârșire se cheamă Hristos. Pocăința te face din rob al păcatului și al diavolului prieten al lui Dumnezeu. Dacă nu te desparți de păcat, să știi că păcatul te va despărți pe veci de Dumnezeu. Păcatul nemărturisit apasă inimii ca o povară foarte grea și obositoare. Și ea nu se ușurează decât atunci când păcatul este mărturisit și părăsit. O sinceră mărturisire a păcatului aduce trei feluri de binecuvântări. Prima, ea arde punțile păcatului peste care am trecut, făcând cu neputință o întoarcere la el. Doua, este o științare puternică pentru cei care au și pe care îi zguduie, încredințându-și bine de păcatul lor. Deci ucenicul lui Hristos devine el însuși ca Hristos. Și când alți păcătoși întâlnesc cu ucenicul lui Hristos, ei la rândul lor își văd păcatele. Și noi, cu ucenicul lui Hristos, ei se văd ca Zacheu, așa cum ar trebui să fie. Asta s-a verificat așa de profund în viața Ioan Marini. Și trei, mărturisirea sinceră a păcatului descarcă și ușurează sufletul care gemea sub povara păcatului și care nici într-un alt fel nu putea fi ușurat. Sunt oameni care se înșală. Cred că păcatele pe care le-au făcut au trecut. Au fost ieri, au fost alaltă ieri, nu contează. Și încearcă să uite păcatele făcute, săvârșind noi păcate. Și merge de rău în mai rău. Un contemporan al lui Zacheu a fost Irod cel Mare, care și el a murit la Erihon. Avea palatul de iarnă la Erihon. Acolo a murit, în palatul de iarnă. Și când citești viața lui Irod, vezi cum el mergea din rău în mai rău. Credea că își poate uita relele trecute cu alte rele. Crimă după crimă. Pe ultimul copil al lui, pe care și-a condamnat la moarte trei feciori, pe ultimul l-a executat exact cu 5 zile înainte de a muri el însuși. Vezi cum merge păcătosul. Se amăgește, crezând că ce a fost ieri, a fost ieri și că azi își arată el vitejia prin noi păcat. Ei, cum spune fratele Ioan Marini, când te întâlnești cu Hristos, ai înțeles că există o cale să-ți ușurezi povara, singura cale este pocăința și mărturisirea păcatului și prin această mărturisire tai punțile păcatului. Nu te mai poți întoarce înapoi acolo unde ai fost. E mare puterea pocăinței
omului credincios. Nici greutatea și înmulțimea păcatelor, nici petrecerea cea îndelungată în păcat, nici altceva nu biruiește puterea credinței. Puterea credinței. Credința nu e o vorbă goală. Când ești credincios, nu mai ești singur. Când ești credincios, ești purtător de Hristos. L-am pomenit zile trecute pe Sfântul Ignatie Teoforul. Numele Teofor înseamnă purtător de Dumnezeu. Nu mai ești singur. Ești un Teofor. De aceea ai putere. Păcatul nu mai poate izbândi împotriva ta niciun fel atunci când ești unit cu Hristos. Nimic nu e sigur ca moartea. De aceea pregătește-te prin pocăință ca să poți muri cu nădejde. O, câți mor fără pocăință. Se vorbește așa de mult despre Evanghelia astăzi. Așa de ușor este să găsești cărți. Așa de ușor este să auzi, deschizi radio, auzi la Trinita sau știu eu, în atâtea emisiuni. Și toate acestea oamenii n-aud. Așa supăr de fiecare dată se întâmplă, primesc ca preot pomenic și scrie despre adormiți, că am pomenit și acum adormiți, și scrie la unii dreptul că a murit nepregătit. Neîmpărtășit, nespovedit, neîmpărtășit. Ce îngrozitor este lucrul acesta. Cineva care a murit nepregătit. Că nu și-a făcut timp să pregătească. N-a trăit bucuria lui Zacheu de a se întâlni cu Hristos. Moarte e ceva foarte sigur. Toți murim. Dar moartea arată o mare deosebire între oameni. Este o mare deosebire între a muri în Hristos și a muri fără Hristos. Auzim apostolul de la mormântare. Fraților, nu vrem să fiți în știință despre cei ce au dormit, ca să nu fiți ca cei care n-au nădejde. Pentru că dacă credem că Iisus a murit și a înviat, totuși credem că El, pe cei care au dormit într-un Hristos, îi va aduce împreună cu El. Acolo e vorba numai de cei care au dormit într-un Hristos. De ce El nu vorbește aici apostolul la 1 Tesaloniceni? Ce mare lucru este să poată spune despre noi la vremea potrivită că am adormit în Domnul. Nu în păcat. Nu departe de Domnul. Și pentru asta trebuie să-L căutăm pe Domnul. E cutremurător să vezi un om care moare în păcatele lui. Iată ce spune mai departe Ioan Marini. Oamenii sunt atât ocupați cu ale lor, încât nu mai aud pe Domnul Iisus bătând la ușa inimii lor. Și cerând să fie primit înăuntru, spre a aduce cu el iertare, pace, lumină, bucurie și viață nouă acolo unde este primit. Păcatele săvârșite față de Dumnezeu trebuie mărturisite față de Dumnezeu. Și aici se cuprind toate, fiindcă toate sunt vinovate înaintea Lui. Cele săvârșite față de unii oameni să trebuie mărturisite și față de ei. Cele făptuite față de toți, trebuie mărturisite față de toți. E destul numai să spui că m-am dus la preot și i-am spus păcatele și am scăpat. Trebuie să te duci și la cei pe care i-ai nedreptățit, pe care i-ai jignit, pe care i-ai furat și să mărturisești păcatele și să îndrepți răul făcut. Așa poți sta în fața lui Dumnezeu. Asta a făcut Zacheu. Asta ne arată Zacheu, exemplu de pocăință. Ne putem imagina cum a mers Zacheu, cât va fi îndreptățit pe acolo, cu impozitele. Pe vremea aceea, statul arenda impozitele. Deci statul nu se ocupa statul de strânge impozitele. Vameșii
plătea o arendă și statul le delega dreptul de a strânge impozite. Și căuta să strângă cât mai mult, dădeau partea statului și rămânea și o parte mare pentru ei. Ne imaginăm cu Ezachiel mergând din casă în casă, cu registrele pe care le avea de acolo și spunând, uite, te-am nedreptățit. Uite, legea spune că trebuie să stau împătrit, îți dau de 4 ori. Vă dați seama ce zboană s-a făcut prin Ierihon și prin împrejurimi. Și cum se vor tiponi ceilalți vame și împotriva lui Zacheu, că le strica rosturile, câtă zboană, câtă, știu eu, ba unii și între cei la care Zacheu le făcea bine, îl bajocoreau. Ce uite prostul Zacheu, vine să-mi dea bani înapoi. Până acum era deștept, acum s-a prostit. Asta a făcut pocăința din Zacheu. Eu am cunoscut un om care a făcut ca Zacheu. Avea avere și când a cunoscut pe Dumnezeu, s-a întors și a început să dea averea. Avea o turmă de oi printre altele. A început să dea oi la sărași. Săracul ăsta, i-a dat 2 oi, 3 oi. Și unii le-a spus, bă, ce trebuie oile lui? De la o de viața lui oi și se ocupă el de oi. Sau, știți? Deci, și reacția asta chiar a celor care le faci bine. Ezacheu a primit toate acestea. De dragul lui Hristos. Și pentru faptul că l-a cunoscut pe Hristos, așa cum este. Că și Hristos ne dă această pildă. Hristos n-a adunat averi. Nu știm dacă a avut ceva. Sigur că muncea, era teslar. Dar ne spune Evanghelia la un moment dat că Fiul omului nu are unde să-și plece capul. Singura proprietate pe care Hristos a dobândit-o, știți care este? Crucea. Se vorbește în Evanghelie de crucea Lui. Asta e averea Mântuitorului, crucea prin care suntem toți mântuiți. Zacheu a luat pilde de la învățătorul său. Poate că l-a urmat și el la Ierusalim atunci. Poate nu l-a urmat, poate era preocupat să-și îndrepte viața. Dar după aceea știm că l-a urmat, cum spuneam, până la moarte martirică. Zacheu nu ne-a lăsat nicio predică. Nu știm dacă a predicat. Probabil că a predicat, că e pică. N-avem niciun cuvânt de la Zacheu. Avem acest singur cuvânt. Doamne, iată jumătate în averea mea o dau săracilor și dacă, sau și fiindcă am nedreptățit, oameni întorc împătrit. Acel dacă înseamnă fiindcă. Ce cuvânt care avem la Zacheu? Un cuvânt care a devenit faptă. De aceea Evanghelia se încheie cu acest cuvânt al Mântuitorului. Astăzi s-a făcut mântuire casei acesteia, că și el este fiul lui Avram. Asta o spune pentru Zacheu. Era evreu, era fiul lui Avram după trup. Dar Mântuitorul ridică fiul lui Avram din pietrele acestea, cum spunea. Ioan Botezătorul. Însă ce urmează în Evanghelie este pentru noi. Căci Fiul omului a venit să caute și să mântuiască pe cel pierdut. Iată un cuvânt care se adresează nouă tuturor. Mântuitorul ne caută. Ne-am lăsat noi găsiți. Mântuitorul bate. Am deschis noi ușa. O, de-am primit noi harul lui. De-am ști noi harul Dumnezeu și cine este cel care ne caută și care bate. Atunci am deschis ușa și ne-ar da el apa cea vie. Amin. Slavă Tatălui!